Dar unde ești? Dar unde ești? Te caut în somn. Unde ești? We do it for fun. We just do it for fun. Dirty ENT. We do it for fun. Bad boy. Nelly, Diddy, Murphy, Lee. This is history, baby. We do it for fun. Stack them bucks. Come on now, and the band play it on. I see you, Kuda. Bad Boys 2, the soundtrack. Let's go. Yeah. Who your name is? Where you from? Turn around. Who you came with? Is that your ass or your mama have reindeer? I can't explain it, but damn, so glad you came here. Unde mergem, Gheorghe, băi? La Fete Ioane, unde în altă parte? Știi vreun loc? Știu un loc. O seară minunată. Și între noi câte o fată. Dar dacă ne prinde poliția, Avizual lor. apoi ei sunt mai afumați ca noi, băi. Dar dacă ceva, dăm un sunet la general și se rezolvă. Da? Da, frumos, cântă moldovanul ăsta. Da? Asta a fost o glumă ca tare. Păcat că nu-și pârlă cu noi. Ăsta ne-l lua pe toate. Apoi da, nu mă mai întregi el pe mine, băi. Opa, amuș, vine unul, vine la înșet. Amuș, este! Bună seara! Locotenent, luăm cântare! Nu vă aude. Prezentați actele, vă rog! Ce-i cu fumul ăsta? Dar care-i problema? Voi mă tem că fumați iară! Noi fumăm iarbă? Dar unde-s fetele, bă? Noi suntem în locul lor! Și cui trebuiți voi aici? Stai, bă, că și... Mare treabă cu sunetul tău! Wow, el chiar sună Alo, la dâns. domn general? Hei, aici niște cadre de aici îmi fac probleme! Alo! Și mititelo, nu te ajută nimeni. El o închis. Opa! Ei, și nu mă recunoaște. Uitați-vă bine la foto, băi! Băi, uite-ți eu aici, băi! Du-te și verifică numerele! Numere ca numere. Uite-te la dânsii cum tremură ei. Ei, hai poate ne Noi de ziua înțelegem. noastră nu o mită. Doar cadouri. Ceea ce te cadou, uite-te pe deal. Uite cine vine, măi. Bine, general! Mă ierți, Gheorghe! Mi s-a descărcat acumulatorul de la telefon! Mă ierți! Voi pe mine m-ați... Afară! Mă ierți, Gheorghe! Mă ierți! Mă ierți! Drum bun, Gheorghe! Drum bun! Drum bun, mă ierți, te rog! Dar unde ești? Dar unde ești? Te caut în somn.